Salutare, mă numesc Adrian și filmez cu action, cum se vede acolo sus, da? Și astăzi m-am gândit să fac și eu play game-uri. Bun. Deci, ca de început, am făcut un concurs cu premiul de un cont premium la Minecraft. Ce ciudat sună. Așa. Tot ce trebuie să faceți este să dați un like, un subscribe, un comment și un coment cu particip. Eu voi alege câștigătorul prin random.org la 50 de abonați. Deci să spunem, un câștigător și 75 de comentarii, da? Dăm generate. Bun, răspunsul al 68-lea comment va câștiga. Dar dacă acest gigel n-a dat share sau like sau subscribe, n-am ce să face, frate, mai dau încă dată generate și al 50-lea comment a câștigat. Dacă nu, tot așa, deci pur și simplu n-am ce să fac, frate. Deci, încă dată, like, subscribe, share și comment cu particip. E foarte simplu, nu uitați. Și pentru că nu m-am decis ce play game-uri să fac despre Minecraft sau despre GTA San Andreas, am să pun un link cu voturi. Ca să votați, am să pun link-ul în descriere. Deci, cam atât. Bye, bye.